Spune că Pirgov este indiscutabil cel mai bun om al lui Stoichkov de până acum. Iată că vine și golul! Golul Stelei! 1-0, Dumitraș reușește să deschidă scorul din această centrare perfectă. O lovitură de colț bătută perfect de Băurceanu și Dumitraș reușește să deschidă scorul. 1-0 pentru Steaua. N-au reușit Tănase sau Adi Rocea să... În ultimul amical din Austria a jucat fundaș central alături de Martinović și revedem momentul de care vă spuneam. Stoichkov nervos a șutat într-o sticlă cu apă, da, aceasta a ricoșat într-un suporter al Stelei. Bulgarul fair play s-a dus și a cerut scuze. A ieșit Kirikeș.